dragul meu, totul este să studiezi reacțiile celor din jur și să acționezi în consecință. Logic, nu? Da, desigur. De altfel, eu v-am urmărit argumentația și chiar am și înțeles-o în mare parte. Logic. Dacă ai fost atent la expunerea premizelor, nu puteai să nu fii de acord cu concluziile. Logic, nu? Evident, evident. Dar ce întuneric și ce beznă e pe strada asta. Da, e miezul nopții și toată lumea doarme, e logic, nu? E miezul nopții. Formidabil cum trece vremea. Uite, la etajul 3 cineva a prins lumina. Cred că are insomnie, logic, nu? Da. Ați rămas fără cheie la intrare? Eu? Da, sunt fără cheie. Atunci vă arunc cheia. Ce să fac cu ea? Să deschideți poarta, logic, nu? Mă rog, e logic. Dacă dumneavoastră vreți să vă deschid poarta, aruncați-mi cheia. Dar dumneavoastră nu vreți să intrați? Dar de ce să intru? Păi logic nu locuiți aici. Eu nu. Și atunci pentru ce vreți cheia? Păi dacă vreți să vă deschid poarta, ar trebui totuși să folosesc cheia. Nu o pot deschide cu pipa. Logic, nu? Dar eu nu vreau să deschideți poarta. V-am auzit fluierând și credeam că locuiți aici. Logic, nu? Și toți cei care locuiesc aici fluierăm. Dacă sunt fără cheie de la intrare, fluieră. Logic, nu? Bine, eu sunt fără cheie. Dacă sunteți... Da, încetați, fraților, odată! Ce v-a apucat să strigați la miezul nopții? Nu se mai poate dormi în casa asta! Strigam, de acord, dânsul este la etajul 3 și eu mă aflu în stradă. Dacă vorbim încet, nu se înțelege nimic. Logic, nu? Dar ce doriți? Păi întrebați-l pe dânsul de la etajul 3 ce vrea. Cum eu n-am înțeles încă... Dânsul a fluierat. Dânsul a vrut întâi să-mi arunce cheia pentru a deschide poarta. Pe urmă, nu vrea să deschid poarta pentru că nu locuiesc aici. Logic, nu? Dar dacă fluierați, am crezut că locuiți aici. Logic, nu? Eu tot nu pricep nimic. Dumneavoastră fluierați? Dacă n-am cheia de la intrare, fluier. Logic, nu? Păi atunci fluierați. Eu? Păi eu nu... Pentru ce să fluier? Logic, pentru că locuiți în această casă. Tipul de la etajul 3 susține că toți cei care locuiesc aici fluieră. Păi logic, nu? Dar dumneata nu locuiești aici. Puțin îmi pasă de cheia voastră. Hai, Luigi, hai, că e târziu și trebuie să ajungem acasă. Sigur. Logic, nu? Logic. Hai, poftim, scoală lumea în miez de noapte și mai ieși țâfnos. Ar trebui să zic vreo două. Logic, nu? Uite ce, dumneata ești de vină, că a prins lumina în miez de noapte. Păi dacă a fluierat am răspuns. Logic, nu? Păi atunci aruncă cheia, logic, nu? Păi dacă nu locuiești aici, cum să-i arunc? Logic, nu? Da, eu vreau să dorm. Logic. Formidabil. Te uiți la ceasornic? Da. Te uiți la ceasornic? Da, la el. E o piesă frumoasă, nu-i așa? Da, o antichitate veritabilă. Merge? Oh, nu, dar e un adevărat juaer. Da, n-am mers niciodată? Nu cred. Mecanismul a ieșit din mâinile lui Sal Volatile, unul dintre ceasornicarii cei mai vestiți. Da. Nu știu însă dacă a funcționat vreodată. Se pare că e mijlocul cel mai sigur prin care poți să recunoști un Sal Volatile autentic. Da. Dacă e veritabil, nu merge. Da, în orice caz, văd că limbi nu are limbi. Oh, dragul meu, așa a fost întotdeauna. Noi l-am descoperit într-o prăvălioară din Amalfi. Și anticarul ne-a garantat că n-a avut niciodată limbi. Da. Avea această crăpătură pe margine când l-ați cumpărat? Nu. Am comandat-o unui expert din New York. Nu-i așa că e o reproducere perfectă? Da. Orice Sal Volatile veritabil, după părerea specialiștilor, a fost pe vremuri călcat în picioare. Da, desigur, crăpătura noastră e numai imitație, dar este admirabil executată. Admirabil. Pentru asemenea lucruri ne adresăm lui Ferrugi. Ferrugi e un maestru, sparge orice obiect cu o virtuozitate uimitoare. Adevărat? Da, și cu un rezultat perfect. Deși un mare expert
expert spunea că procedeul cel mai sigur e să arunci ceasornicul pe fereastră de la etajul 3. De la 3. Aceasta era înălțimea caselor italienești în secolul al XIII-lea. Acum să trecem în salon, să luăm ceaiul. Apropo, fiindcă văd că te interesează antichitățile, vreau să-ți arăt ceainicul meu. E un ceainic frumos. Nu? Trebuie să fi costat mult. Nu, ăsta e un ceainic fără valoare. L-am cumpărat aici în New York ca să preparăm în el ceaiul. N-am mai folosit, dar vreau să spun că el n-a mai fost folosit de alte persoane. Că se cunoaște, pe arată ca nou. Dă-mi voie să storn ceaiul din el. Apoi te rog să privești această minune de alături. Nu, te rog, nu-l atinge. Nu stă în picioare. Nu, e una din dovezile antichității lui. Sigur că da, niciun ceainic Swartzmacher veritabil nu stă în picioare. Unde l-ați cumpărat? În America? Vă rog, un asemenea obiect nu se poate cumpăra în America. L-am descoperit în Olanda, la Oberhelandam. Negustorii de acolo garantează că nu există în prăvăliile lor nicio piesă care să nu fi fost fărâmată sau crăpată cel puțin cu 100 de ani în urmă. Nu faceți niciodată ceai în acest ceainic? Nici nu cred că ar fi posibil. Știți de ce? Curge. E tocmai ceea ce caută experții. Dacă nu curge, înseamnă că este o contrafacere. Da, e de argint, probabil. Nu, e din cositor și legat cu cercuri de fier luate de la butoiaș și cu gin. Încearcă unii să le imite folosind argintul, știi, dar nu reușesc. Nu, obiectele cu adevărat vechi ruginesc și se deteriorează într-un fel care pur și simplu nu poate fi contrafăcut. Am un corn. De cântat? Un corn de băut. Un corn din care se bea în secolul al IX-lea, nu-i așa, dragă? Și care e acoperit pe dinăuntru cu un strat de mucegai imposibil de imitat. Da, m-am dus cu el la Schezion, faimosul magazin italian de la Londra, unde se află cei mai mari experți în cornuri. Îți spun cu exactitate secolul și rasa vacii căreia i-a aparținut cornul. Unul din experți a fost de părere că cel pe care l-am descoperit noi a fost luat probabil de la o vacă moartă. Care a stat îngropată cel puțin 50 de ani. Iată ceea ce îi dă o deosebită valoare. Și de unde ați adunat această colecție? Auzi, de unde? De aici, de acolo. Sigur că da, din colțurile cele mai îndepărtate ale lumii. Dar bine că mi-am amintit. Am primit o scrisoare, uite, de la sora mea. A descoperit într-un orășel din Bretania o masă minunată, dar stai să-ți citesc. Vă rog, citiți acum. E o masă delicioasă. A avut la început probabil 4 picioare, acum nu mai are decât 2, ceea ce ni s-a spus că este o raritate, fiindcă cele mai multe mese din aceeași epocă nu mai au decât unul. Una din tăbliile feții nu mai există, dar n-are importanță, fiindcă cele mai prețioase mese bretone au lipsă cel puțin o tăblie. Nu-i așa că e minunat? Telegrafiază imediat, te rog, să nu pierdem ocazia, dragă. Mă duc să telegrafiez. Ce părere ai, prietene? Cred că antichitățile nu-s de mine, dar dacă găsesc pe acasă vreun picior de masă, vă anunț imediat. Vai, vă rog, ce picioare, de vacă, de mese, de oxe. Băiete, dă-ne și nouă jumătate de perină. Ești om întreg ce umbli cu jumătăți. Vorba ta, adu 1 litru. Așa, e bun. E proaspăt, acum l-am scos. Ai venit? Acum vă Noroc, bere. Să trăiești, frate meu. Iordache Nicolescu și... consilier. Bravo, la mai mare de când? De mult? De o săptămână? Zău, iartă-mă, n-am știu. Nu face nimic. Și soția? Pardon, mon cher. Eu sunt un bărbat serios. Soția acasă. Pardon? Sper că bei un par. Băiete,
Mai dă un litru. Da. Și tai și mizic. Ce poftiți? Cârnați ai? Este. Usturoi, a? Fără usturoi se poate. Așa, bun, bravo. Bine. Minte inițial pe grătar să sfârie. Da. Uite-și pe Costache. Tot singurel, Noi suflă lui nevasta în ciorbă. Noroc, băieți. Fiți atenți că vine și Ionescu. Îmi dai voie să te prezint pe amicul Aronescu? Aronescu, celibatar convins. Bravo, mon cher. Așa te vreau. Băiete, încă un litru. Bine! Maestre Costache, tocmai vreau să vă cer. Să nu-mi cer nimic, sunt în afara serviciului. Sau mai bine zis să vă iau un interviu. De-alea nici n-am. Cum s-ar zice un interogator pentru ziar. Acu te găsiști, lasă-l, frate, mai la vale. Dar știți, îmi trebuie și o poză. Asta nu, poză fac numai cu nevasta, dar ea vine după mine la birt. Dar voi, tot celibatar? Tot, băieți necăjiți. Lasă-mă că nevasta e o bucurie la casa omului. Uite-a mea, nici pis nu zice. Bine zici. Avea o comoară. Alta m-ar întreba de una, de alta, de șpriț, de leafă. A mea, nimic. Femei serioase, dragă. Așa să vă găsiți și voi perechile. A mea e un înger, nu alta. Facem o tablă? Da, cu plăcere. Cum zici că zice? Aronescu. Așa, Aronescu. Uite, asta îmi place mie vara. O tablă, un șpriț la grădină între băieți. O plăcere. Băiete, fii drăguț și scoate aerul din sticla asta. Și un borvis. Ce umblați cu mofturi, mă? Adu, frate, 2 sticle. Eu plătesc. Viața e scurtă, bă, băieți. Trebuie trăită cu schepsis. Da, perfect, 5-2. Dacă nu-i. Vă fac și eu câte o linie. Imediat, 2-2. 1, 2, 3 și 4. De m-ar vedea saveta cum pierd, mi-ar zice că mă iubește, de-aia. Nu ia omul ăla să te încurce la un șpriț cu băieții. Nu, dar ziceam și eu așa. Marți. Mai facem una? Pardon, e rândul meu, pardon. Și eu sunt celibatar, așa că n-am cum să pierd. N-are cine mă iubi pe mine. Noroc. Ia să te văd, monșer. Marele și dubla mută. Da, bun. 5-3. Ba mie, nevasta mi-aduce noroc. Dacă știam de table. Adevăr e că astăzi bărbații sunt cam sub papuc. Pardon, monșer, nu mă cunoști? Ce știți voi ce e aia, mă? Celibatari. Eu aș proclama o zi a bărbaților, mă. Ce o zi, 2, 3 acolo? O zi fără neveste. Dar de ce, dragă? Păi dacă ne lasă în pace mereu, n-am nevoie de zile speciale. 4-4, 1, 2, 3 și una afară. O dăduși, vere? De băiat singură. Mă rog, celibatari. Ce știți voi ce-i frumos în căsnicie? Ce? Lasă-o, băiete, ia mai dă un rând. Bine! Fănică! Iubita mea, porumbelul meu. Fănică! Tocmai le vorbeam băieților despre tine. Blândă, înțelegătoare. Fănică! Am plecat, iubito, am plecat, gata. Îngeraș! Niciun îngeraș! Dacă nu ești în stare să duci trena unei femei, Care tren pusic! marș acasă! Nu spuneam, nu mă însor nici mort. Să nu exagerăm, dragă. Femei și femei. A mea... Vasile! Da, mămică, da. Mi-a fost foame, mamă. Fără scandal, mamă, că râde lumea. Ieși! Acasă! Draga mea, fii rezonabilă, să nu dai. Fii rezonabilă, mămică, să nu dai. Auzi, să nu dea. Noroc. Jurăm să nu ne însurăm.
Copicule! Aoleu. Copicule! Emma. De asta mi-e! Emma, dragă, bine că ai venit să mă scoți din locul ăsta de pierzanie. Da, Mimișor, iartă-ne. Hai, manale, și mai ziceați că vreți să vă însurați. Cu mine Nu. să nu te mai văd. Am greșit, jurăm să nu mai repetăm.